Bună seara! Sau, mă rog, bună seara, da, este seară, anul 2012, 2013 și urmăriți o ediție specială a emisiunii Ca în filme, cea mai tare și cea mai futuristă emisiune din toate timpurile. Asta vă spun eu pentru că tocmai m-am întors din viitor. Bun, sunt Gabriel Spahiu, iar această ediție a emisiunii vă va vorbi despre călătoria în timp. Am plecat de la generatorul de particule din Geneva și mi-am creat propria mea mașină a timpului. Dar să vedem cum funcționează. Da, mă scuzați, ea este Astrid, asistenta mea de bătut câmpii în prezent, viitor și trecut. Bun, și acum o să fac niște calcule. Ia să vedem, avem 3 coordonate spațiale plus o coordonată temporală, ocolim o gaură a timpului, ne luăm avânt și... Dar înainte de a pleca, ne întoarcem puțin în trecut ca să prezentăm titlurile ediției. Noi știm cum va arăta emisiunea din seara asta. Doar am călătorit în timp și am urmărit-o deja pe toată. Intrăm imediat în mintea regizorilor care s-au întors înapoi în viitor sau înainte în trecut. Pentru aceștia, dimensiunea temporală a filmelor e ceva relativ. În curând vom urmări în cinematografe primul scurtmetraj românesc 3D. Aflăm din rubrica noastră de tehnică cinema cum s-au construit decorurile spectaculoase și întreaga scenografie a scurtmetrajului tridimensional Dopul scuză mijloacele, un produs 100% fabricat în România. Tudor Chirilă are chefazi. Urmărim un interviu exclusiv pentru emisiunea Ca în filme puțin mai târziu. Dragii mei, așadar să o luăm din loc. Să vă explic cum vom pleca. Aceasta este o mașinărie a timpului care folosește principiul teleportării cuantice. Adică atomii sunt luați și trimiși printr-un portal în orice film. De exemplu, acum o vom testa chiar în momentul ăsta. Astrid, dă-te puțin. Astrid, dă-te. Treabă, dar vezi că fac ceva. Te rog frumos, am și eu de filmat o emisiune. Te rog din inima, taci din gură și gata. Mă enervezi. Ce spuneam? Spuneam că există, de exemplu, personaje care doresc să se întoarcă înapoi în timp pentru a se întâlni cu persoana iubită. Nu e cazul tău. Bun. Puțin cam siropos, mi se pare mie. Și, pe de altă parte, există oameni de știință adevărați, ca și mine de altfel, care vor să călătorească în timp pentru a vedea evoluția omenirii. De exemplu, pot să fac așa și să asist la turnarea unui film SF de Ridley Scott. Sau așa și să ajung la premiera filmului unui regizor care nu s-a născut încă. Eu vreau să văd istoria filmului în desfășurare, dar să ne teleportăm în istoria călătoriei în timp. Do you remember the future? I invented a time machine to travel through time. We're going to attempt time travel. I'm here to help you with your history report. What? Are you saying it's from the future? What do you mean we're in the future? October 21st, 2015. The future can be seen. Back to the future! Deși poate că într-o bună zi vom cuceri spațiul, probabil că există o final frontier, o ultimă frontieră pe care omul nu o va stăpâni niciodată, timpul. Călătoria în timp este considerată imposibilă, dar și ea este adusă la viață frecvent în lumea filmului. Mi se pare cea mai fascinantă temă din universul science fiction și nu numai. Cel puțin odată fiecare dintre noi a avut în viață momentul ăla în care vrea să se întoarcă să repare ceva ce a făcut, o situație în care ar fi reacționat diferit sau îi se pare că rezultatul ar
fost diferit, dacă ar fi acționat într-un alt fel? Despre noi e vorba. Vrem să știm cum vom fi noi, chiar dacă nu eu neapărat, dar unde vom ajunge noi ca și omenire sau ce se va întâmpla, cum va arăta viitorul nostru. Despre noi e vorba. Din tot câmpul science fiction, filmele în care se călătorește în timp sunt cu siguranță cele mai fascinante. Acest tip de povești sunt în mare parte propulsate de două motoare diferite: regretul, care ne duce mereu în misiuni în trecut, și curiozitatea, care ne trimite direct în viitor. Toți avem anumite regrete mai mici sau mai mari și atunci, evident, zona literaturii sau a filmului este abundent alimentată. Dacă am putea da timpul înapoi, să schimbăm opțiunea aia și să alegem opțiunea corectă din punctul nostru de vedere acum, azi, ar fi foarte bine și cumva ne dă speranța, poate că, apropo de regret, că am putea repara ceva ireparabil. Hai să ne adunăm, vă rog frumos, că pierdem timpul, măi! Time is money. Deci... În filmul lui Adrian Țitaru, Domestic, care va avea premiera în martie, chiar există o discuție în urma căreia apare o nouă motivație pentru călătoria în timp: turismul. A vizita locuri istorice e ca un fel de călătorie în timp. Eu cel puțin așa m-am simțit eu personal când am fost la Pompei, de exemplu. E fascinant și oamenii dau banii și un mare business și Gigi Frin spune în film, dar cum ar fi să stai într-un ozenin la roșu, cum ar sta ăștia din viitor să se uite la bătălia dintre turci și români, bătălia de la Rovine. Călătoria în timp, ca gen cinematografic, a avut nevoie, ironic, chiar de ceva timp pentru a se distanța de literatură. Primele filme cu eroi care săreau în mașina timpului pentru a-și îndeplini misiunea au fost adaptări după romane de succes. Un Iancheu la curtea regelui Arthur de Mark Twain a avut parte de 3 ecranizări timpurii: un film mut în 1921, un lungmetraj cu sunet în 1931 și un musical în 1949. Exciting news from King Arthur's court. A stranger has come to join our round table. A troubadour from a far-off land called Hollywood. A urmat Mașina timpului după H.G. Wells în 1960. Până în anii 80, genul părea să rămână legat strict de cărți și apoi a apărut Terminator. Filmul lui James Cameron cu Arnold Schwarzenegger în rolul principal a revoluționat complet genul atunci când s-a lansat în 1984. La un an după acesta, o altă călătorie în timp a ajuns un fenomen de box office și a devenit un clasic: Back to the Future. You built a time machine? What of a DeLorean? Hey, fly! Hello! You trying to tell me that my mother has got the hots for me? Cheia succesului: umor, personaje bine închegate și haioase, dar și un substrat emoțional. Back to the Future e clar pe primul loc în această serie a filmelor SF care se ocupă de călătoria în timp. E o discuție despre cum istoria se repetă de fapt în viețile noastre, cum de fapt educația are o mare influență în cine suntem noi și cumva cred că mai degrabă militează pentru curiozitatea în sine pe care o avem fiecare, adică încearcă să se relaționeze emoțional cu noi, cu curiozitatea de a ne cunoaște părinții. De la trilogia Back to the Future, genul a devenit din ce în ce mai divers, iar cineaștii și-au închipuit tot soiul de voiaje în epoci diferite. Dacă toți spărseseră bariera timpului, limita le era doar propria imaginație. Ce mi se pare foarte interesant la asta cu călătoria în timp este că transcende genurile de filme. Adică vedem călătoria în timp de la horroruri de tip Warlock până la filme romantice de tip Kate and Leopold. I'm placing you under arrest for the future murder of Sarah Marks. În Minority Report este dezbătută o problemă foarte serioasă legată de criminalitate și de posibila prevenire a unor crime, un paradox foarte interesant. În momentul în care intri în mintea unui posibil criminal care are de gând să împuște pe cineva, îl oprești, dar și ce faci? Îl închizi pentru o crimă pe care n-a săvârșit-o, dar ar fi săvârșit-o. În funcție de optimismul sau pesimismul cineaștilor, aceste filme pot avea concluzii complet diferite. Ori timpul poate fi schimbat și viața devine mai bună, ori eroul care merge în trecut sau în viitor nu face altceva decât să-și împlinească destinul. In the year 2004, time travel is a reality. Dacă vrei să schimbi ceva, schimbi pentru cei din jur, știi? Că până la urmă destinul tău e tot acela, chiar dacă vrei tu să schimbi una sau alta. Până la urmă tot acolo ajungi. Ziua Cârtiței, nu? Un film clasic, foarte fain.
mai ales dacă intri într-un mod de viață așa mai rutinat, unde nu se întâmplă mare lucru, clar, de multe ori ai această senzație că se repetă totul încă o dată, încă o dată. Influența pe care o au călătorii în timp asupra trecutului poate avea consecințe majore în prezent. Trebuie să te gândești și la consecințe. Schimbi ceva, se schimbă altceva, ajungi la niște dezastre la un moment. Cum a fost Butterfly Effect, un zbor de fluture. Și uneori greșelile, chiar dacă sunt ale trecutului și sunt urâte, poate trebuie să rămână așa ca cineva să învețe din ele și uneori să vedem mai limpede ce suntem noi. Suntem, din păcate, imperfecți ca specie și atunci de ce să le ascundem sub preș? Odată cu dezvoltarea genului au apărut iminentele clișee. La cât am călătorit eu în timp, am eșuat în misiunea mea, anume aceea de a opri clișeele din filme. Cu eroul care calcă pe un fluture în trecut, determinând astfel schimbarea viitorului, sau cu oameni din Evul Mediu care consideră mașinile din prezent ca fiind niște armăsari de metal și așa mai departe, nici nu vreau să-mi aduc aminte. Clișeul de bază este să mergi în trecut, să te urmărești când ești mic și la un moment dat, când traversezi strada și poate ai pățit ceva și ai ajuns într-un scaun cu rotile, să te apuci de mână și să te oprești să nu mai ajungi într-un scaun cu rotile. Primul clișeu este acela că venim din două lumi atât de diferite încât nu putem să fim împreună. Și celălalt clișeu, care este în general în filmele în care protagonistul călătorește în trecut pentru a salva, el are o misiune, este clar acela că indiferent ce ai face, sfârșitul este unul tragic, nu ai cum să rezolvi problema. I want to go back in. I'm going to save her. You can't. Doesn't work that way. Christina is dead. She doesn't have to be. Pentru ca un film de acest tip să funcționeze, regizorul trebuie să stabilească încă de la început regulile după care se va desfășura voiajul în alte timpuri. Altfel, oricât de dinamic sau amuzant ar fi, un film care nu-și respectă propriile reguli ar ajunge să îi înfurie pe fani. Trebuie făcută cu bun gust și cu foarte multă atenție, pentru că dacă greșești ceva, se dă peste cap tot filmul. Pentru că clar filmele de time travel se adresează unei categorii specifice de public. Publicul care este foarte pasionat de filmele SF. Și pentru acest gen de public este important să știi cum se întâmplă lucrurile, să găsești totuși o explicație din partea mecanismului, să dai atenție paradoxurilor temporale care ar putea să apară sau metodelor prin care ai putea să faci asta. What the hell happened last night? Is there some kind of retro thing going on this weekend? There's something going on in here. Dude is rocking a cassette player. Leg warmers. I'm sure there's a good explanation for all this. Jerry girl! Excuse me, miss. What color is Michael Jackson? Black? Dacă ceva nu funcționează, zic, hai mă, dă încolo, ăla era acolo în planul ăla când trebuia să fie acolo, dacă a făcut aia se întâmpla, adică îți dai seama de anumite schimb ceva în trecut, se răspunde asupra viitorului, știi? I don't understand. We back in time. I'm so scared. Must be some kind of hot tub time machine. Science fiction-ul Looper, lansat anul trecut în cinematografe, a avut atât succes încât a stârnit un val de noi producții care sfidează timpul. În următorii ani vor apărea și mai multe asemenea producții. Time travel has not yet been invented, but 30 years from now, it will have been. Practic, el a realizat care ar fi bucla care s-ar îndeplini și a oprit-o. Întrebarea este exact asta, întrebarea generică despre liber arbitru și cât de multă libertate avem noi să schimbăm lucrurile care ni se întâmplă și dacă într-adevăr poți să faci ceva cu timpul viitor. Pentru cinefili, o mașină a timpului există, cinematografia în sine. Filmele ne transportă în trecutul de mult apus sau în viitorul îndepărtat, în orice epocă și ne fac martori la cele mai importante evenimente din istorie. Dar să revenim la oile noastre. Astrid! Astrid! În timp ce dădeau ăștia rubrica de istorie cinema, s-a întâmplat ceva foarte românesc aici. S-a stricat mașina timpului! Păi să vină Einstein să o dreagă. Einstein, să vină Einstein, dacă o avea cablu Digi pe planeta unde locuiește el acum. Între timp, să vedem fix în momentul ăsta cum s-a realizat decorul la primul scurt metraj românesc 3D. Astrid, extraterestri dacă îl făceau, nu ieșea mai 3D.
Merge? 4, 3, 2, Cristi, merge! Bună ziua, stimații telespectatori, transmitem de aici, de la fața locului, de unde poate duce și lipsa totală de atenție față de cetățean acolo unde lucrurile sunt scăpate de sub control de către autoritățile ignorante. În primul rând, bună ziua! Dopul Scuză Mijloacele este prima producție, să spun așa, de film artistic. El a fost conceput să fie făcut 3D, pentru 3D. E un pionierat, categoric. E primul film 3D la care lucrez. Este o noutate pentru că, totuși, formatul 3D stereografic este și reprezintă o noutate internațională. Vi aduceți aminte pe temerarii care de aproape 2 ani muncesc la realizarea primului scurtmetraj 3D românesc? Noi n-am putut să uităm, pentru că este una dintre cele mai importante realizări cinematografice din România. Dopul Scuză Mijloacele este primul film 3D care va apărea la noi și pentru care s-a lucrat la standarde cât se poate de hollywoodiene. O echipă uriașă, camere stereoscopice, macara, crome, decoruri și specialiști 3D. Am auzit de multe ori în jurul meu, în sfârșit să face un film cu culoare, în sfârșit să face un film care să arate altfel decât cu ce ne-am obișnuit până acum în minimalismul românesc. Pentru că aici, la Cam Filme, punem preț pe detalii, vă arătăm un aspect al producției care pe noi ne-a fascinat de-a dreptul: scenografia. Am vrut să-l cunoaștem pe omul care și-a imaginat toate aceste exterioare ușchite și camere pline de culoare și personalitate, dar care le-a și adus la viață. Mihnea Mihăilescu a pornit, cum altfel, de la creion și hârtie. Pe această masă avem câteva mostre de desene din diverse etape ale pregătirii decorului pentru filmul Dopul Scuză Mijloacele. În principiu, noi am început pe scenariu, citind scenariu și căutând cea mai bună variantă de decor exterior, în primul rând. Își păstrează încă fiecare planșă pe care a lucrat și, frunzărindu-le, am putut să ne dăm seama de evoluția unui proiect de la primele gânduri până la varianta finală. Prima etapă era să găsim o stradă adevărată și să o mai ficționalizăm noi. Și s-a dovedit că nu era o idee bună, ar fi trebuit să modificăm mult prea mult la o stradă reală, plus că condițiile nu erau cele de platou. După ce am epuizat și ideea cu construcția în platou propriu-zis, am ales varianta hibridă, platou exterior, și să mulăm cât de cât gândirea noastră cu piața pe niște funduri de decoruri existente și pe niște case care aveau deja structură. De aici a pornit totul. Mai întâi ne-am gândit casele să aibă un aspect umanoid, să fie case personaj, după care, din schițe la mână total libere, am început să le punem mai în anumite dimensiuni, mai încorsetate. După aceea, schițele astea au devenit desene pe calculator. Vorba lungă, sărăcia omului. Mergem acum pe șantier și vedem cu ochii noștri ce a reușit să construiască Mihnea, pentru că toate clădirile despre care vorbește încă au mai rămas în picioare în curtea celor de la Castel Film. Acesta e un film tridimensional și atunci, sigur, o primă sarcină era să existe elemente în multe planuri. Să fie gard, să fie tufișuri, să fie niște stâlpi, o prispă, ceva, casa. Și aceasta este casa domnului Zbigniew, personajul nostru principal. Ea pare cât de cât normală. Am adăugat pe o arhitectură de casă de lemn niște turnulețe care în mod normal n-ar avea ce să caute și niște elemente un pic absurde, cum ar fi aici scara care vine din balconul în care oricum n-ai cum să ieși, că sunt ferestre. În film este bine să gândești mult și să execuți o singură dată. Mihnea Mihăilescu a gândit decorul producției 3D timp de 1 an și apoi a trebuit o lună întreagă ca să-l pună la punct. Am lucrat cu materiale care se lucrează în film, în butaforie de obicei, cu lemn, cu rigips, cu vopsea. Adică n-am construit pentru o viață, am construit pentru o lună. Pentru ca să păcălim un pic relația interior-exterior și să avem impresia că aceste case sunt locuite, s-au introdus mici cadre cu acțiune la fereste. Deci am urcat câte un actor pe schelările dinăuntru, magazii și ce mai este aici.
film, pe afară e vopsi gardul și în spate este numai strictul necesar, și anume structura de rezistență care să țină decorul pentru filmare, pentru cât ai nevoie. Deci, în principiu, toate casele care apar în film ca exterior, numai ca exterior, au în spate schelărie metalică sau chiar de lemn, un eșafodaj așa ca de bețe de chibrit care susțin trei părți și o parte din acoperiș sau câteodată chiar numai o fațadă. O clădire de care întreaga echipă este mândră, dar pe care n-aveți cum să o vedeți în acest decor, este cea a autorității statului. Nu o să vă spunem ce caută o asemenea clădire în scenariu și care este rolul ei în poveste. Țineți minte că este creată 100% pe calculator de către echipa celor de la MediaPro Magic Factory. La clădirea autorității statului am vrut ceva impunător, total diferit de cartierul oamenilor obișnuiți, ceva simetric și autoritar, având la bază o mare platformă de tipul Casei Poporului de la noi sau a Pentagonului sau a clădirilor sovietice. Pentru că dopul scuză mijloacele este încă work in progress, asta înseamnă că nici pentru noi munca nu s-a terminat. În curând vom face o excursie în birourile celor de la MediaPro Magic Factory pentru a învăța cum se construiește prin CGI lumea fermecată din acest scurtmetraj, iar apoi vom asculta cum se pune la punct soundtrack-ul. Rămâneți cu noi și participați pas cu pas la construcția unei producții fenomen. Astrid, dă-mi probeta aia. Nu am chef azi. Dă-mi probeta aia! N-am chef de nimic. Bine, atunci ne vedem joi pe lună. Cum vii dinspre Marte pe dreapta? Acolo, lângă Saturn, nu? Lângă Saturn? De unde știi tu unde este Saturnul? Astrid! Dar între timp, aprindeți-vă beculețele pentru că urmează un interviu cu un cineast, Tudor Chirilă. Tudor Chirilă, Astrid, acest băiat din viitor, pentru generațiile trecute, prezente și viitoare. Și dă-mi probeta aia, te rog, odată, că nu mai pot. M-am gândit că vreau să fiu actor, Nu m-am gândit la teatru sau la film. Tudor Chirilă este în căutarea unui personaj care nu seamănă deloc cu el și îi pare rău că este chemat la castinguri pentru roluri care îi seamănă. Am dat destul de multe probe pentru personaje apropiate de mine. De exemplu, dacă e un director de client service dintr-o agenție de publicitate, eu sunt un foarte bun actor de compoziție. În film, oamenii te distribuie și, în general, regizorii te distribuie pentru că te potrivești fizic cu personajul, în primă fază. Mi-aș dori să am posibilitatea să interpretez ceva complet diferit de mine și știu că pot să o fac foarte bine. Dar pentru asta e nevoie și de un partener și de încrederea lui. Adică, știi, să joci un personaj împotriva ta. Adică, cine mi-ar da mie să joc un șofer de taxi care stă la marginea București? Vrei să nu te mai pălăcești în platou ăsta? Ia-și tu în farfurie ca toți oamenii. N-am de când să mănânc după tine că fac herpes. Ai, nu mai fi așa sensibil. Mă întreb unde crezi tu că poți să pleci cu pașaportul ăla așa dintr-o dată? La Pitești. Tudor a absolvit facultatea de actorie în 1996 și de atunci joacă la teatru sau în filme. Eu sunt un actor care are nevoie de foarte multă rațiune în ceea ce pregătește. Pentru mine regizorul e foarte important. Am nevoie de un regizor care să știe să cânte la mine. Adică dacă actorii sunt instrumente, regizorii trebuie să fie instrumentiști foarte buni. De exemplu, există mari regizori care văd un actor care nu poate să fie, să zicem, să facă ceea ce și-ar dori ei. Și atunci îi creează o diversiune ca să-l aducă în situația de a face ceva ce el n-ar face dacă i s-ar cere chestia asta. Și îi spun, uite, fă tu acțiunea asta și dă-te cu capul de pereți de 3 ori și fă ceva cu mâinile. Și
Și el obține o stare care este nervozitate cu ironie și îl face pe spectator să râdă. La 3 ani după ce a absolvit facultatea, Tudor a jucat în Nordrand, un film austriac selectat în competiția festivalului de la Veneția. Aveam o scenă foarte grea, deci trebuia să merg pe stradă și eram filmat de la o față albă la o față în care și trebuia să încep să plâng, dar gradat și cam în 30 de secunde, cam atât dura cadrul. Nu era nicio rulotă și vine regizorul secund, mă vede acolo și zice, tu ce faci aici? Zic, stau, păi și zice, păi nu ți-e frig? Zice, ba da. Ei, și în momentul ăla începe să urle efectiv la toată echipa, ce cum e posibil? Ce actorul ăsta are de filmat o scenă importantă, voi vă bateți joc de el, îl țineți aici în frig, cum să se concentreze omul ăsta? Ce să facă? Sunteți nebuni? În 2004 l-a interpretat pe Gozzi în lungmetrajul Milionar de Weekend. Ne-am distrat foarte tare la filmul. E unul din filmele în care mi-aduc aminte cu plăcere de zilele de filmare. Atunci s-a legat o prietenie foarte mișto între mine, Andy Vasluianu și Bendeac, Mihai Bendeac, el era primul film. 2 ani mai târziu a primit unul dintre cele 3 roluri principale din Legături bolnăvicioase de Tudor Giurgiu. Cu Tudor se lucrează însă bine, pentru că el înțelege că actorii sunt pionii principali într-un film și lucrează cu actorul, acceptă sugestii, ceea ce e iarăși important. Privirea lui Tudor Chirilă i-a asigurat un rol într-un film de acțiune grec, care va avea premiera anul acesta. Un șef de bandă, despărgător de bandă, multinațională, eu fiind român și ceilalți erau greci, bulgari și albanezi. Și eu eram șeful de bandă și am repetat la Atena înainte și după care tot acolo am filmat. Nu știu, presupun că omul acolo m-a văzut, a zis, eu am nevoie de privirea asta foarte intensă. El zicea că am o privire extrem de intensă, care lui îi place foarte mult și care are nevoie, mai ales într-o scenă de final, de privirea asta și că a căutat peste tot și că ăsta e personajul. A fost un regizor foarte mișto, Iorgos Semberopoulos. Recent, Tudor a terminat de scris un scenariu. Eu aș pune o dramă psihologică, dramă urbană, cu accente comice. Chiar în perioada asta încerc să-l dau spre lectură câtorva oameni din industrie ca să iau feedback și în același timp să încerc să găsesc un producător și un regizor interesat și să le pasez acest scenariu, indiferent dacă el mă include pe mine sau nu. Actorul Tudor Chirilă va continua să caute roluri cât mai străine de el, pentru că îi plac provocările. La Cinema Scala s-a lăsat cu hohote de râs săptămâna trecută. Bucureștenii s-au amuzat în weekendul comediei scurte, un eveniment marca Shorts Up. Ne-am gândit că e foarte, foarte greu să ieși din sărbători, dintr-o petrecere continuă și să intri din nou în rutină. Și apoi am descoperit că ianuarie, într-adevăr, este cea mai deprimantă lună a anului și atunci am zis să oferim comedii în doze scurte. Gazdele weekendului comediei scurte au fost Stan Bran, sau mai bine zis, 2 actori care au intrat convingător în rolul faimosului cuplu de comedie. Da, eu am venit aici, amândoi, să facem lumea să se simtă bine și... N-avem bilete, dar am intrat așa. Eu am bilet, mi-am luat bilet, el l-a pierdut și acum trebuie să-l car după mine. Filmele scurte și amuzante, prezentate în cele 2 seri din weekendul comediei scurte, au fost alese cu atenție. Printre ele au fost incluse și 2 scurtmetraje românești, Waste și Regresie, ambele proiectate în premieră națională. În primul rând să fie comedii, în al doilea rând să fie filme foarte, foarte bune. Noi păstrăm o legătură constantă cu regizorii, cu producătorii filmelor și ne anunță de fiecare dată când au ceva nou. Am râs, am glumit, dar weekendul comediei scurte s-a încheiat. Buna dispoziție rămâne! We here highly resolve that these dead shall not have died in vain.
that this nation under God shall have a new birth of freedom. Dragă Steven, a fost o reală plăcere să stau de vorbă cu tine. Am ascultat cu multă atenție tot ce ai spus despre această bucată copleșitoare de istorie și de atunci am citit scenariul care mi s-a părut puternic și emoționant. Așa începe scrisoarea pe care Daniel Day-Lewis i-a trimis-o lui Steven Spielberg după ce regizorul i-a propus rolul lui Abraham Lincoln. De fapt, Lewis îi scria lui Spielberg ca să-l refuze. I se părea că nu poate face față unui asemenea rol. Think we choose to be born? Or are we fitted to the times we're born into? Well, I don't know about myself. You may be. Come February the 1st, I intend to sign the 13th Amendment. It's either the amendment or this Confederate peace. You cannot have both. Daniel Day-Lewis a făcut bine că s-a răzgândit în cele din urmă. Lincoln este nominalizat la 12 premii Oscar și a încasat aproape 170 de milioane de dolari din vânzarea de bilete. Practic, aproape că și-a triplat bugetul investit în producție. Congress must never declare equal those whom God created unequal. Leave the Constitution alone. We are stepped out upon the world stage now, with the fate of human dignity in our hands. Blood's been spilled to afford us this moment. Now! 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 1865. Războiul civil dintre nordul și sudul Statelor Unite este pe sfârșite, însă americanii sunt în continuare dezbinați de un subiect spinos și cu urmări pe termen lung, abolirea sclaviei. Spielberg a reconstruit fidel 150 de minute de istorie americană. Mr. Lincoln, I hate them all. I do. I am a prejudiced man. Filmul a intrat în cinematografe vineri, iar părerile criticilor de film din România sunt împărțite. Unora li s-a părut prea lung și plictisitor, alții însă au rezonat cu subiectul lui Spielberg. După ce îl vedeți, scrieți-ne cum vi s-a părut. This settles the fate for all coming time. Not only of the millions now in bondage, but of unborn millions to come. Shall we stop this bleeding? What? Hey. What's this? You tell me you took him out? The court said yes. Yeah, but what did the doctor say? El este Pat. I come home from work and I see my wife's in the shower. I pull the curtain back. So yeah, I snapped. Pat încearcă să-și revină după divorțul de soția lui cu multă răbdare și calm. Let me just break it down for you. The whole time you rooted for this Hemingway guy to survive the war and to be with the woman that he loves. It's 4 o'clock in the morning. Can't somebody say, hey, let's have a good ending to the story? I can't apologize. You know what I will do? I will apologize on behalf of Ernest Hemingway, because that's who's to blame here. Yeah, have Ernest Hemingway call us and apologize to us, too. Ea este Tiffany. You look nice. Thank you. I'm not flirting with you. I didn't think you were. Și ea are propriile metode pentru a-și reveni după moartea soțului său. Hey! Oh, what the hell? I just want us to be friends. So how did you lose your job? By having sex with everybody in the office. Everybody? I was very depressed after Tommy died. We don't have to talk about it. Thanks. How many were there? Silver Linings Playbook este comedia romantică a lui David O. Russell despre dragoste, dezamăgire și ce-ți mai rămâne de făcut atunci când crezi că ai pierdut totul. În cazul lui Pat, interpretat de Bradley Cooper, și al lui Tiffany, interpretată de Jennifer Lawrence, răspunsul este simplu: să-ți faci un prieten. Oh, she's a mess. You gotta be careful. She does a lot of therapy. I go to a lot of therapy. Am I messed up? This is what I believe to be true. You have to do everything you can. You have to work your hardest. If you stay positive, you have a shot at a silver lining. Filmul este nominalizat pentru 8 premii Oscar și a intrat în cinematografele noastre vineri. Wait, what's this? Well, I thought you were doing it. Oh, I thought you were doing it. După o așteptare lungă, filmul lui Michael Haneke, Amour, a ajuns în sfârșit pe marile ecrane din România. Producția a câștigat Palme d'Orul la Festivalul de Film de la Cannes din mai anul trecut și de atunci a fost considerat favoritul la Oscarul pentru cel mai bun film străin. E o poveste grea, tristă și e o poveste de iubire, chiar e o poveste de iubire. Qu'est-ce qu'il y a?
Amour spune povestea unui cuplu în care partenerii au în jur de 80 de ani. Viața lor împreună este pusă la încercare atunci când unul dintre ei suferă un atac cerebral. Filmul a impresionat criticii care au considerat că este un film mai cald decât cele regizate înainte de Haneke. Tu ne vas quand même pas malmener ton image sur tes vieux jours. Tu me regarderais bien. Mais c'est quoi mon image? Tu es un monstre parfois. Este un regizor care își iubește foarte mult personajele și asta se vede în fiecare film, iar în filmul ăsta se vede cu atât mai mult. Cei doi bătrâni, foști profesori de muzică, sunt interpretați de doi mari actori francezi, Emmanuel Riva și Jean-Louis Trintignant. Spre deosebire de majoritatea filmelor străine, producția este nominalizată la 5 premii Oscar, printre care cel mai bun film, cea mai bună actriță și cea mai bună regie. Tout à l'heure, quand je suis entrée, je me suis rappelé comment je vous écoutais toujours faire l'amour quand j'étais petite. Amour a ajuns de vineri pe marile ecrane din România. Echipa Cannes Filme a văzut deja filmul și îl recomandă cu căldură. Arnold Schwarzenegger poate să fie liniștit. România stă bine la capitolul admiratori împătimiți ai marelui Terminator. El este Adrian Pavel și chiar dacă nu prea pare, este cel mai mare fan de la noi al fostului guvernator de California, iar ce vedeți în jurul său sunt, pe bune, obiecte de scenografie din producțiile în care Arnold Schwarzenegger a jucat de-a lungul timpului. Aici avem celebrul robot din Terminator 2 din 1991, prima ediție Laserdisc din lume. Acest format Laserdisc este de fapt formatul intermediar între VHS și DVD. Aici avem soundtrack-ul pe vinil original din 1986 al filmului Raw Deal. Foarte interesant, banii folosiți în filmul Total Recall de către Schwarzenegger în celebra secvență din bar cu acea fată cu 3 sâni. Eu sunt întâmplător, coincidență, vicepreședintele fan-clubului oficial al Arnold Schwarzenegger, thearnoldfans.com. Exponatele acestea mi aparțin, mare parte din ele sunt unicat, nu se mai găsesc în posesia altcuiva. Pasiunea mea a început atunci când aveam 10 ani, întâmplător am dat peste o biografia lui Schwarzenegger și în mintea mea de copil l-am perceput ca pe un mentor pentru că am devenit instant un admirator al vieții sale. În timp, colecția lui Adrian a crescut, iar acum numără cărți, postere originale, casete, CD-uri și DVD-uri, reviste, machete, obiecte de îmbrăcăminte sau fotografii. A investit în pasiunea lui, iar acum colaborează strâns cu stafful lui Arnold din Statele Unite ale Americii. Avem aici o galerie cronologică cu poze rare cu Schwarzenegger din 1981, de când a apărut în Conan Barbarul, apoi photoshoot-uri din anii 80-90, desigur Terminator și alte poze din filmele sale celebre. Expoziția este deschisă până pe 8 februarie într-un centru comercial din Băneasa, așa că fanii lui Schwarzi ar trebui să-și facă drum pe acolo, mai ales că săptămâna trecută a intrat în cinematografe cel mai recent film în care Arnold joacă rolul principal. Vă așteptăm în cinematografe începând cu 25 ianuarie la ultimul film al lui Arnold Schwarzenegger, Ultima Redută. Luni seara de la 8, Digifilm a programat o comedie inteligentă de Jason Reitman, regizorul celebrelor Juno sau Up in the Air. Mulțumim că fumați cu Aaron Eckhart în rolul principal. E povestea unui doctor de imagine care în cultura antitutun contemporană trebuie să apere tocmai imaginea publică și drepturile fumătorilor și companiilor producătoare de țigări. Marți de la 8, Brad Pitt este protagonistul unui film cu totul special. 7 ani în Tibet, povestea adevărată a unui austriac egoist și înfumurat care pornește să cucerească vârful Nanga Parbat din India. La izbucnirea celui de-al doilea război mondial este arestat alături de alți alpiniști și dus într-un lagăr al prizonierilor de război, de unde evadează și ajunge în Lhasa. Sâmbătă seara de la 21:35 sunteți invitați la un super film de acțiune. Crank, răzbunare și adrenalină îl are pe Jason Statham în rolul unui asasin profesionist care se trezește el însuși victima unei încercări de asasinat mai neobișnuită. Astfel, în corpul lui e injectată o travă care începe să-și facă efectul dacă nivelul adrenalinei scade sub un anumit punct, dar nu e nicio problemă. Încercarea de a găsi antidotul și de a se răzbuna îl țin pe Chef Chelios în priză.
Pe 6 februarie, Odeon va lansa pe DVD producția O comedie paranormală. O tânără familie se mută într-o casă care se dovedește a fi bântuită și ajunge să cunoască multe personaje înfricoșătoare. Veți izbucni în hohote de râs alături de această parodie extrem de amuzantă a celor mai noi filme de groază de la Hollywood. Pentru a câștiga DVD-ul cu filmul O comedie paranormală, trebuie să intrați pe pagina noastră de Facebook și să răspundeți cât mai creativ la întrebarea care este secvența de film horror pe care ați parodia-o și cum ați face asta. Vom premia cel mai interesant răspuns marți la ora 12. Succes! Astrid a fost foarte frumos, mi-a plăcut foarte mult, iar filmele astea sunt magice, au magia lor, însă crede-mă, ceea ce este important este prezentul. Restul, draga mea, sunt vise. Nu e chiar așa. Până la urmă, astrofizicienii lucrează și în acest moment la a ne duce mai departe cu un pas. Omenirea se va depăși cu siguranță prin autocunoaștere. Ăsta e de fapt viitorul. Tu nu înțelegi că până și astronauții se întorc din spațiu tineri? O să mă gândesc la asta. Până atunci, dragii noștri, uitați-vă la filme. Călătoriți în timp. Nu vă trebuie decât imaginație. Visați și trăiți ca în filme. Astrid, încetează cu ăla, te rog frumos!